Loredana Simion și brazilianul Marcus Diniz și-au unit destinele în anul 2018. În cadrul unei ceremonii restrânse, cei doi și-au spus da la serviciul stării civile din comuna Mărăcineni, unde au participat câțiva prieteni. Au și un băiat ce împărtășește din talentul tatălui său de a face magie cu balonul rotund și care a fost înscris la liceul cu program sportiv. După ce s-au stabilit la Buzău și s-au obișnuit cu o nouă viață, cei doi părinți s-au pus de acord să împărtășească celor de aici câte ceva din obiceiurile gastronomice de peste ocean. Așa a luat naștere ideea de a deschide în orașul Buzău un fan food, un concept care îmbină mâncarea exotică braziliană cu muzica și voia bună. Ne-am cunoscut în Italia, el pe atunci juca la Livorno, eu lucram acolo. Și aceasta a fost povestea noastră. Suntem de 12 ani împreună. Sempre bom voltar para perto da família, né? Nesse caso a tua. Noi ne-am cunoscut în Italia, deci eu încă stăteam acolo. Ne-am hotărât să ne restabilim în România după atâția ani. Ce l-a atras pe în România este familia noastră. Cum v-a venit ideea să deschideți această afacere? Como é que você pensou de abrir esse business? Eu acho que nós pensamos o quê? Tem uns 3, 4 anos, né, que nós estamos pensando, porque no nosso período de férias a gente sempre ia para o Brasil, então você experimentou os nossos produtos, você gostou e nós tivemos a ideia de trazer para a Romênia. É um projeto pe care l-am început să lucrăm la el acum 3 ani de zile, să creăm acest brand, pentru că este deja un brand. Ne-am hotărât pentru că eu, de prima dată când am fost în Brazilia, mi-a plăcut foarte mult bucătăria lor, se aseamănă foarte mult cu bucătăria noastră și m-am gândit să aduc și la Buzău un concept diferit și ceva diferit. Practic este vorba despre un fast food cu produse naturale și 100% braziliene. Chiar și bucătarii au fost aduși din Brazilia. Conceptul Brazuca este un concept nou pentru că absolut toate produsele noastre sunt fabricate de noi. Noi nu cumpărăm absolut nimic în afară de pâine din comerț. Este producție 100% proprie, cu mașini aduse din Brazilia, cu bucătari aduși din Brazilia. Avem doi bucătari brazilieni. Mâncarea bună vine la pachet cu muzică și atmosferă plăcută tipic latino-americană.